Hop așa că nu mă lesc, eu mai tare mă apăs. Hopșa, hopșa. Hop așa. Obișer la concez deja. Ușor, băieți, ușor, nu băteți soarele. Acolo să-mi dorești, pișo, bere, tipă. La pământ, saluare, bunii. Asta lui Ginu. Hai, bă, Hai bucata, băi, apoi de acum. Nu știu când v-au plătit. V-au plătit omului. Hai, lasă. Azi că băieți să obosesc dacă vrei matale, dar... Nu-ți voi pe așa de era. Ei, nu știu, nu Stai că acum mă opresc. Dacă mai zici ceva, mai zici, dacă nu închid. mergem la mine, la mine. Hai, băi, că nu mai stau.